Nu, iar mi-a apărut porcăria aia. Mamă, deci detest porcăria aia. Nu-mi place. Ce fă? Ce mă, nu mai pot să zic asta. De mi-e techitul că vă bat. Țigan. Uite, frate, ce țigan, nu mai dau techitul. Nu, nu. Nima. Nu, deci uite cât le simție. Revin. Bun, salutare lume, eu sunt Cristi și azi să ne jucăm o nouă serie din Tech It. Alături de mine. Nu e o box, nu e o box, nu, stai puțin. Nu, mă. Nimă. Nu, deci cred că nebunesc. Deci. Crezi că nebunești? Deci mi-ai stricat deja tot videoclipul. Nimă. Închide-te, iconiță blestemată! Așa, Hexit, n-am nevoie de Hexit. Am nevoie de ticket clasic, mă, doar pe ăsta mă joc eu. Doamne miluiește, ce greu se mișcă ăsta. Îi fac eu 60 de ani. Asta mi-au în căile. Ești măturiță, jegosă. Așa. Bă, să fie deschis serverul, bă, să fie... Ai. Ui deschis. Ne-am făcut tot ce vrem. Numai că, uite, din păcate, ni s-o schimba skin-ul, mă. Ni s-o schimba skin-ul, mă. Bă, n-am scris eu parola greșită. Bă, am cică... Ieși, mă! Nu mă păcălești după mine! Ieși, mă! Mamă, și m-am și speriat să-mi bag piciorul. Deci nebunea, mă. Bă, deci mi-a tras o spiritură. Deci îmi bag piciorul în ăla. Ce m-am blocat în pământ. Ce pot eu face decât să mă blochez în... Opa. Aoleu, am uitat că nu mai e Minecraft. Mă joc Tech-It acum. Nu! Bă, deci să-mi bag piciorul în tine, mă. Bă, deci știi cum? Fix când filmam, mă. Deci fix când filmam. Bă, să-mi bag piciorul, ce prost. Mă disper. Mă disper să-mi bag piciorul. Cine dracu a pus groapa asta aici? Îmi bag piciorul și în ăla. Aici puteam să calci eu. Dar nu tu, te-ai dus pe acolo. Bă, știi cum? Uite-l, mă. Dar credeam că are armură de... Sărat. Bă, știi, mamă. Ha. Până eu ce aveam, bătrânesc. Bă, deci pe serverul ăsta am eu ceva de gros, mă. Deci nebunești, cu ăsta nu se poate. Deci, fix când filmam, bă, deci fix când filmam și eu, atunci mi s-a pucat. Ima. No, deci, uite, deci, dacă mor la asta, deci, eu cred că nebunesc. Deci, la cât am muncit să-mi fac armura asta și cookie-ul ăla, cookie-urile ălea, deci dacă mor acum, eu deja îmi bag piciorul în jocul ăsta, mă, deci m-am disperat. Ghiciți cât m-a luat mie să-mi fac o răhățică din asta, o sabie, sau nu, uite un târnăc, o sabie, că e cea mai, cât se poate de ușor de simplă, pui doar două, ok? Bun, ghiciți, mă. Mi-a luat 3 luni să găsesc ingredientele. 3 luni. Deci dacă mor la asta, deja eu mă piși pe joc. Deci e imposibil.
Băi, se duce naiba dacă eu mor. Se duce naiba! Nu-i ba! Da, a, bun, am uitat că la asta nu pot să mor decât dacă dai Warpex. Wow, deci dacă le pierd pe... Deci dacă le pierd pe ăstea sau pe ăstea, mamă, deci înnebunesc. Deci înnebunesc. Mamă, deci vă dați seama cât mi-a luat mie să găsesc ăstea, da? Știți ce e Red Matter-ul? Știți ce e Dark Matter-ul, da? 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 Deci vă dați seama cât mi-a luat mie să fac porcării de-astea. Porcării cu care se fac. Bă, deci, ce vreau eu să... Ce vreau eu să vă zic? Deci, eu vreau să vă zic că... În primul rând... cum se face o armură de Red... Nu. De Dark Matter. Ok? Că sunt sigur că am încercat să-mi fac o armură de Dark Matter și nu mi-a reușit pentru că am pus tot ce trebuie pentru armură, dar nu mi-a reușit. Trist, așa e. Foarte. Ce micuț acolo, ce fac? Da, bun, bă, bine că nu mori. Ia stați. În asta dă doar 2 secunde și îți face tot ca la placă. Nu, pe serverul ăsta e prea pistos, frate. Ai murit. Și ce vrei să-ți fac eu? Basta, nașul rahat. Am murit. Dar de ce nu hai un băiețel? Deci serverul ăla îmi urăsc eu cel mai tare. Dacă ar alege un server ăsta sau ăsta, l-aș pune pe ăsta. Bă, și ăla e cel mai prost dintre toate. Bineînțeles, un prieten mai handicapat, nu are toate mințile, avea creative și mi-a dat bani pe un server. Serverul meu preferat. Mă, deci copiii ăștia mă disperă, mă zici. Deci, nu voi, bineînțeles că nu voi, dar alții. Deci, nimă. Toate serverele sunt închise, decât ăsta. Porcăria asta în care am murit eu și l-a mâncat pe cineva în curs să facă gaură. Pe ăsta e prea ușor. Nu e chiar atât de ușor, că am muncit. Bine, n-am muncit deloc la lucrurile astea, dar ce să fac? Că și așa n-am ce să fac, deci. Cine dă un like... Stai, ce vreau să spun. Cine dă un like primește un ok de la mine și o să participe cu mine pe serverul ăsta. Da, o să participe cu mine. Ca să... Ăstea-s diamante. Că am nevoie de foarte multe like-uri, și ca să... Aoleu, bă, deci am un lag de... Nu știu dacă la voi se... De așa nu stai. Uite, de aici începe magia. De așa nu noroc, o să iau niște mere. Bă, chiar eu câți bani am? Un catralion! Am un catralion! Nu, e imposibil. Nu, stai. E imposibil să am... Bă, deci dacă așa am norocul.